Până crește masa vegetativă, fără de care nu puteți obține căpățâni mari, varza are nevoie de fertilizări cu azot, îngrășăminte minerale, gunoi de grajd, gunoi de pasăre, amoniac sau îngrășământ verde. Varza este o mare consumatoare de elemente nutritive, deci și terenul trebuie să fie bine pregătit înainte de plantare, iar în gropile în care plantați varza trebuie să adăugați compost sau mraniță. Nu se adaugă gunoi proaspăt de graj pentru că varza s-ar putea să fie afectată de boli fungice. Din momentul în care începe să se formeze căpățâna, dați prioritate îngrășămintelor cu potasiu și fosfor. Puteți folosi cenușă, o fertilizare la cel puțin la 10 zile. Așa se poate presăra pe lângă rândurile de lângă varză sau se folosește apa de cenușă. Se amestecă cenușa cu 10 litri de apă, se lasă amestecul la infuzat timp de câteva ore, apoi cu apa obținută se udă cuiburile de varză. Nu se recomandă să rupeți frunzele verzei nici înainte și nici după formarea căpățânei, deoarece astfel scade randamentul. Frunzele alimentează planta până în ultimul moment, deci viitoarea recoltă depinde direct de numărul de frunze. Cu toate acestea, dacă frunzele inferioare ce se ating de pământ au câteva semne de boală sau deteriorări, acestea trebuie îndepărtate pentru a evita răspândirea infecției. Dar de frunzele sănătoase nu le rupeți până la recoltare. Varza are nevoie de mușuroire care trebuie efectuată după irigare sau după ploaie. Se ridică pământul în jurul tulpinii cât mai sus pentru ca varza să-și formeze o tulpină groasă pentru a menține greutatea căpățânii. Se îndepărtează burienile, căci acestea consumă substanțele nutritive din sol și pot provoca boli fungice. Pe lângă varză puteți semăna morcovi, cartofi sau speclă roșie, formând o combinație perfectă, deoarece rădăcinoasele sunt prieteni buni cu varza.